cântat așa cu drag de țara noastră și am vrut să vă întreb că care e țara voastră acum? Da. Cred că cântăm toți de o țară care nu am văzut-o încă, dar care sperăm că o să o vedem și asta este Împărăția lui Dumnezeu, Cerul lui Dumnezeu. În rest, suntem într-o continuă mișcare încât chiar nu mai știm exact unde ne sunt cu adevărat rădăcinile. Dar mulțumim lui Dumnezeu care ne-a ajutat și pe noi, care am venit de la Liț, să vă vedem. Sincer, acum vă spun și știți că eu așa sunt, amvonul ăsta e foarte mic pentru mine, dar o să mă descurc. Și apoi spun sincer că la ora asta organismul nostru e cumva format pentru anumite ore de biserică. Și acum cumva el îmi spune mie că nu e foarte confortabil ora voastră aici 1 fără un sfert să predice și în România 3 fără un sfert. Deci un pic, vă văd și pe voi așa că nu sunteți ca și duminica sau ca și seara. Avem un pic de efort în plus, așa că o să fac și eu treaba asta. Pentru că spune și Biblia, aduceți vita și legați-o cu funii. Câteodată trebuie să o aduci, trupul ăsta e greu de adus. E greu de adus, dar trebuie să-l aducem. Așa că Dumnezeu să ne dea izbândă. Amin. Să știți că eu mi-am hotărât un anumit mesaj de dimineață și am zis, nu mi-au nicio altă idee și altă schiță decât numai una, ca să nu trebuiască să aleg. Aici stând pe scaun, am mai fost ispitit de niște gânduri. Cuvântul ispitit e deja ceva bun aici, adică mânat, așa frământat e cel mai bun. De niște gânduri să aleg o predică, fratele de lângă mine s-o gândi să nu greșesc și mi-a zis ce am predicat la voi data trecută despre Maria Magdalena. Dar eu am rămas acolo unde am pornit dimineață și cumva Dumnezeu m-a convins simplu de tot că Andrei, ce ai făcut tu azi, că ai adus în discuție poziția asta de ucenici. Și eu exact despre asta vreau să predic astăzi, că mereu suntem într-o situație de a mă întreba, de a ne întreba că suntem ucenicii Domnului sau suntem cumva admiratorii Lui. Deci cumva trebuie să vedem, să tranșăm lucrurile astea, nu cumva să ne găsim în partea a doua să fim niște oameni care nu mai putem de dragul lui Iisus Hristos, dar treaba asta nu-i de ajuns, trebuie să fim cu adevărat ucenicii Lui. Și vom vedea câteva lucruri care implică, nu va fi o predică de evangelizare, va fi așa ca un studiu, dar cred că este ceva foarte necesar pentru vremurile astea. Citesc finalul epistolei lui Matei, Evangheliei lui Matei, capitolul 28, versetul 16 până la final. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, în muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Și când l-au văzut ei, s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Vă invit să vă reașezați. Iată că după învierea Domnului Iisus Hristos, când încă ei nu erau foarte lămuriți, nici măcar acum, unii dintre ei se mai îndoiau, Iisus Hristos le-a readus aminte că atunci când El i-a chemat, scopul Lui, al lui Hristos, cu fiecare dintre ei, era să fie ucenicii Lui. Asta 3 ani și jumătate împreună cu ei, a mâncat cu ei, a dormit împreună, au stat zi și noapte împreună. Asta spunând dintr-o dată și foarte clar ce înseamnă poziția asta de ucenic al Domnului Iisus Hristos. Chiar venim pe mașină, cumva Andrei mi-a spus o frază, că eu am urechi să aud. Mi-a spus o frază că l-a întrebat pe cineva, mă, nu poți să vii acolo și nu poți să vii acolo. Zice, nu mă, că-s legat cu cătușă de Iisus. Adică și când îmi vine să plec, nu pot, pentru că s-al Lui. Deci imaginea asta este foarte plastică și foarte bună ce înseamnă să fii ucenicul Domnului. Adică trebuie să fii împreună cu El, în permanență. Și trebuie să știți ceea ce există și o carte scrisă când eram tânăr, cred că am avut-o și am citit-o, nu mai am acum, dar mi-a rămas în cap titlul ei,
că ucenicii nu se nasc, ucenicii se formează. Foarte mulți din noi am crezut că atunci când ne-am convertit, dintr-o dată ne-am născut ucenici și unii nici nu mai făcut niciun efort și acolo au rămas. Că dacă te botezi și ai rezolvat toată problema, dacă primești și Duhul Sfânt. Zilele astea la Londra, duminică mai precis, m-a luat cineva de la hotel să mă ducă la biserică și am fost surprins de povestea lui. Peste 40 de ani, a stat vreo 20 ceva de ani în America, după aceea a fost expulzat de acolo, venea dintr-o familie și probabil că ați ajuns că suntem cumva campioni în mediul pentecostal în lume. Suntem 22 de frați. Și probabil că am auzit în America de familia asta de care a avut 22, care are 22 de copii și părinții încă mai trăiesc. Și se află în America. Acum au stat în Detroit o perioadă și acum sunt în Arizona. Și am zis, zice el, eu sunt unul din cei 22. Un rebel care nu m-am pocăit și nu m-am întors la Dumnezeu și am făcut ce am făcut, nu mi-a spus detaliile, nici nu vreau să le aud, niciodată nu insist pe zona asta, pentru că nu mi-ar ajuta la nimic, mi-am dat seama, dar nici nu m-am botezat, nici nu m-am însurat, pentru că mi-a spus o chestiune care nu prea am auzit-o la mulți. Am zis că nu mă însor, dacă tot îți nepocăi și mă duc până în lumea asta, măcar să nu mai încurc încă o persoană, să fac copii și să-i nenorocesc și pe ăia și așa. Dar nici nu era de aplaudat, dar totuși așa, lumeaște vorbind, mi-a explicat o chestie care și zice, am stat, că am zis mă însor, indiferent cât de târziu în viață, după ce mă pocăiesc, după ce mă întâlnesc cu Dumnezeu, după ce mă fac un om serios, ca să nu fac să sufere cineva în povestea asta. Și, într-adevăr, acum de o lună, două, s-a predat Domnului și s-a botezat. Și m-am bucurat de el și mi-a zis, după ce m-am botezat, n-am fost mulțumit și am vrut mai mult și mai mult și m-am dus undeva la biserica unde s-a botezat, nu a fost stăruințe, a aflat în altă parte că s-a dus și zice, nu m-a botezat Domnul, zice, câteva săptămâni m-am rugat zi și noapte, până ce Dumnezeu s-a îndurat de mine și mi-a dat Duhul Sfânt. L-am ascultat în mașină. Zice, după ce mi-a dat Duhul Sfânt, zice, în mine s-a aprins o dorință mai mare, să-L cunosc pe Iisus, să fiu aproape de El. Zice, vreau să merg mai departe și mai departe. Și atunci, ascultându-i povestea asta, mi-am dat seama că el a devenit un ucenic al Domnului. Că nu s-a oprit nici în prima parte și zice, m-am botezat, o sunat-o pe maică să nu mai puteau de bucurie. După aceea a mers și a căutat un loc să fie botezat cu Duhul Sfânt și după aceea a zis, nu mă opresc! Că unii, interpretând pecetea Duhului Sfânt sinonimă cu răpirea și cu viața veșnică, să pun la adăpost, zice, am și pecetea, la revedere! Nu ajunge să primești viză în America sau în Anglia, după ce primești viza, nu-ți dă nimeni bani în fiecare zi, trebuie să te duci să muncești. Niciodată, nici în lumea spirituală nu înseamnă că dacă Dumnezeu te-a mântuit, te-a iertat de păcate și te-a și pecetulit și te-a umplut de Duhul Sfânt, a făcut asta numai ca să stai liniștit pe scaun, să n-ai nicio problemă, de aici și stoarnă Dumnezeu har după har în viața ta. Foarte greșit. Niciodată nu trebuie să te oprești. Singura oprire când Dumnezeu te răpește sau Dumnezeu zice stop alergării pe pământul ăsta și așteptăm învierea, răpirea și cununa neperitoare pe care Domnul va da tuturor celor care îl iubesc și care iubesc venirea Lui. Doamne, ajută-ne! Și Doamne, dă izbândă! Primul lucru care vreau să-l spun și să fac o comparație și o diferență între ucenic sau la genul feminin pentru surori și un admirator sau o admiratoare a lui Iisus Hristos și a creștinismului este că ucenicul în permanență are ochii pe învățător ca să vadă absolut toate mișcările care le face. 2. Are urechile deschise ca să audă ce spune învățătorul. Să știți că toți aveau urechi în vremea Domnului Iisus, dar la un moment dat Iisus se oprea și spune, cine are urechi de auzit, pentru că poți să ai urechi, dar nu auzi. Pentru că de atâția ani ți-a vorbit Dumnezeu în biserică, dacă auzeai cu adevărat și erai într-un alt punct astăzi. Că nu e vorba doar de auzul ăsta fizic, trebuie să auzi în
Matei, în Ioan, capitolul 25, capitolul 5, versetul 24 și 25 spune: vine ceasul și acum a și venit când cei morți, se referă la cei morți în păcate, vor auzi glasul Fiului Dumnezeu și cei ce îl vor asculta vor învia la viață. Dar unii am auzit, dar n-am înviat, pentru că noi am auzit cu urechile fizice, n-am auzit cu urechile alea care duc la ascultare și la împlinire. Așa că am devenit niște admiratori ai predicatorilor, ai bisericii, ai cântăreților, a stiluri de muzică. Dar asta nu înseamnă că ești ucenicul Domnului, dă-mi voie să spun astăzi. Ucenicul Domnului este fixat în Evrei, capitolul 12, versetul 2, în care autorul spune să ne uităm țintă, nici măcar superficial, să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care a fost pusă înainte a suferit crucea, disprețuit rușinea și șade astăzi și în vecii vecilor la dreapta lui Dumnezeu în slavă. Ucenicul stă cu ochii pe învățător, zi și noapte, neclintit pe el. Orice mișcare a lui înseamnă o șansă pentru el să știe cum să se descurce, să știe cum să se supraviețuiască. Întrebarea aceasta care trebuie să ne o punem: cum pot să mă descurc în situația care urmează? Uite-te la Iisus, Iisus va fi explicația pentru tine. Noi sunăm păstorii: ce să fac acum, ce să fac acum? Asta arată foarte clar că noi nu suntem cu ochii pe Iisus, că nu suntem cu urechile deschise să auzim mesajul lui. Pentru că El tot timpul înainte să te întâlnești cu o criză, cu o problemă, cu o ispită, ți-a vorbit cum să ieși din ea, cum să salvezi situația asta. Nu va ajuns nicio ispită mai presus cu puterea omenească și împreună cu ispita, Dumnezeu a pregătit mai dinainte mijlocul de a ieși din ea. Așa că dacă eu am căzut alaltă ieri, cu o săptămână înainte, sunt convins 100% că Iisus Hristos v-a spus cum să evitați ispita aia. Dar cine a avut urechi pentru asta? Noi am avut urechi pentru ce ne-a spus stânga-dreapta, noi am avut ochi pentru altceva în adunare, cum a fost îmbrăcat fratele, cum a fost îmbrăcată sora. Noi am avut ochi pe copilul lui fratele și alu cutare. Noi avem ochi pentru ce nu trebuie și avem urechi pentru ce nu trebuie. Așa că unele urechi trebuie să se închidă astăzi și alte urechi trebuie să se deschidă astăzi. Unii ochi trebuie să nu mai vadă ce a văzut până alții și astăzi trebuie să vadă în adunare pe Iisus Hristos. Tu nu trebuie să vezi în adunare adversarii tăi, tu trebuie să vezi în adunare frații și surorile tale și trebuie să-L vezi pe Hristos care lucrează totul și prin tot. Și spunem toată adunarea, amin. Ești o persoană cu ochii pe Iisus? Să știți că când mă uit prin adunări, nu-i deloc așa. Oamenii sunt cu ochii pe tine să te judece. Oamenii sunt mulți cu ochii pe mine să mă evalueze. Mulți vin la biserică să evalueze persoanele, nu să le iubească. De aceea ce a zis Andrei aici, că poporul este risipit și împrășteat, pentru că nu sunt păstori sufletești, este că păstorii sufletești nu mai vor să fie păstori sufletești, ei vor să fie păstori de mulțimi, ei vor să fie păstori de oameni, de grupări mari, ei vor să vină în față, să zică, asta e biserica mea. Dumnezeu nu ne-a chemat să numărăm oile, Dumnezeu ne-a chemat să păstorim oile. Dumnezeu nu ne-a chemat să fim niște ucenici care să ne dăm mari cât de tari suntem noi. Dumnezeu ne-a chemat să avem o inimă sensibilă și să auzim durerea și suferința celorlalți. Doamne, atinge-te de inimile noastre. Întreb încă o dată, avem noi ochi pentru alții, pentru durerea lor, pentru suferința lor? Suntem noi ca Pavel și Sila, suntem noi ca Petru și Ioan, suntem noi ca ucenicii Domnului care au fost sensibili, suntem noi ca cei 4 care au văzut durerea prietenului lor și l-au coborât prin acoperiș? Avem noi asemenea inimă care nu-i pentru noi, e pentru alții? Nu știu, dar sunt aici în fața voastră să vă spun că este un timp în care să ne facem un test. Sunt eu ucenicul Domnului cu adevărat? El ne-a trimis să facem ucenici, să vorbim de ucenicizare și să o facem cu toată inima. Ochi pentru El, urechi pentru El și 3, ucenicul Domnului este gata să primească orice sarcină îi dă Domnul să facă. Întreb adunarea, câteodată spune, întreabă cineva să adune scaunile. Ești gata să faci ceva pentru Domnul? Am spus acum de sărbătoarea florilor că la 2 ucenici Domnul le-a dat misiunea să meargă să dezlege măgarul să-l aducă. Câți dintre noi am preferat să mergem să dezlegăm măgarul, să-l aducem și să dispărem în anonimat? Nu te filmează nimeni când mergi cu măgarul, dimpotrivă te poate disprețui. Filmatul e la amvon, filmatul e în față.
între aduce și aduce măgarul pentru Iisus ca să încalice pe El și a venit în fața mulțimilor să ne expunem, oare ce am alege? Nu știu, dar ucenicul Domnului n-are nicio pretenție niciodată. El spune, Doamne, ce pot să fac pentru Tine fac, ce mă chem să fac, sunt gata să fac. Sunt ca un soldat care atunci când tu îmi spui să faci un lucru, eu sunt acolo să-l fac. Eu n-am programul meu, eu nu mai am viața mea, eu sunt legat de Tine și vreau să fac ceea ce Tu îmi ceri să fac. Nu credeți dumneavoastră niciodată că eu am ajuns la amvonul ăsta mai micuț aici sau mai mare în altă parte, pentru că viața mea a fost din prima așa. Am spus de curând într-o adunare de credincioși destul de serioasă care pur și simplu o ridicat cumva foarte tare prezența mea acolo, pentru că m-am dus într-o cameră cu puțini oameni undeva în Oltenia săptămâna trecută și ei plângeau, efectiv, și păstorul plângea în fața mea și m-am simțit atât de rău și într-un disconfort maxim. Și când mi-au spus, zice, fraților, să știți că am pus pe grupul bisericii din zona mea că fratele Gabi va fi în această zi la noi și mi-au spus mai mulți păstori, vă dați seama, și am auzit și eu asta, că i-au spus înapoi, vezi de treabă că la nu vine la grupări mici, la oameni de jos și nu vine la casa voastră acolo undeva la bloc, într-o încăpere închiriată. Dragii mei, eu am început să râd pe bancă, pur și simplu, pentru că eu mă știu foarte bine și mai bine decât mă știu eu, mă știe Dumnezeu. Asta este foarte fals. Inclusiv venirea mea aici dovedește că nu este așa. Că într-un mod logic și rațional trebuia să mă odihnesc când venit de sâmbătă dimineața. Nu număr programele, că nu-mi place, cum fac alții, dar de sâmbătă și până azi, continuu am avut slujbe și slujire, plus ce am pe telefoane, plus ce am dincolo, plus ce am dincolo. Și vreau să vă spun tuturor, nu e adevărat nimic din ce se spune despre mine. Că eu merg sau selectez, nu există așa ceva. Voi în toți anii ăștia ați putut să vedeți asta. Dar am putut să le spun acolo, să-mi deschid inima, să le spun cum am început eu să predic la niște femei bătrâne în satele din jurul Becleanului, când mergeam cu trenul acolo săptămânal la ele, ani de zile, și erau 3 sau 4 femei, nu era biserică, era casa lor și urlam și strigam acolo și ele cred că nu s-o la niciodată după tonalitatea mea și poate nici după predicile mele, că nici nu erau predici, ci pur și simplu au fost șocate și unii dintre ele s-au pocăit numai prin faptul că eram atât de tânăr și că lăsam toate lucrurile care se pretendeau atunci la anii, la 20 și ceva de ani și mă duceam într-un sat cu niște bătrâni să le explic eu Evanghelia. Numai pentru devotamentul și pasiunea mea pentru Dumnezeu și pentru Biblie, când alții erau vagabonzi atunci și făceau altceva, le-au făcut să creadă în Iisus Hristos, nu predicile mele. Că a fi ucenic nu înseamnă a fi expert în discurs, a fi expert în predicare sau chiar în muzică, a fi devotat lui Iisus Hristos la orice oră, la orice timp și indiferent de ce persoane vin lângă tine. Puteți să spuneți împreună cu mine, amin? Dar eu m-am bucurat de misiunea pe care Dumnezeu mi-a dat-o atunci. Că cineva ne-a zis, bă, nu vrei să mergi la bătrânile alea să le duci Evanghelia? Nu vrei să te duci cu trenul 3 stații de Beclean și să faci treaba asta? Odată mă duc, dar te duci ani de zile? Te duci vara sub vii acolo afară și nu vine nimeni și să predici Evanghelia? Dumneavoastră credeți că deodată am ajuns undeva? Și dacă nu ajungeam niciodată niciunde în fața mulțimilor, eu eram mulțumit toată viața să îndeplinesc o mică misiune pentru Iisus Hristos. Știți de ce? Pentru că Iisus Hristos m-a chemat să fiu ucenicul Lui. E o mare problemă astăzi când văd și la cei mai tineri, să mă iertați, știți că vă iubesc. Dar când le propun niște lucruri mărunte, zice, păi nu că trebuie să-mi duc soția, păi nu că aia. Păi nu pot să-i forțez, dar pot să le promit în fața lui Dumnezeu că Dumnezeu nu le va da niciodată să facă lucruri mari. Și dacă vor încerca dată să meargă pe scurtături și prin tot felul de relații să ajungă în fața mulțimilor, rateu 100%, niciun impact nu vor avea niciodată. Pentru că dacă nu ești credincios în lucrurile mici, Dumnezeu nu ți-l va da niciodată pe cele mari. Așa că vă doresc succes în lucrurile mărunte. Duceți, bă, Biblia la cineva, ajutați-l. Mai sunt așa tinerei pe care iubesc din toată inima, care sar să-mi ia ghiozdanul, să-mi ia haina, să mă ajuteți cu ceva. Să știți că mulți și femeile astea îl ajutau pe Iisus cu ce aveau. Pentru că au înțeles ce înseamnă să fie în echipa lui Iisus. Asta am predicat de Maria Magdalena, nu? Vă aduceți aminte? Ea a ales să fie în echipa lui Iisus. Cumva lucrurile, uite că se leagă după un timp aici și vreau să vă spun tuturor. Vă rog și frații și surorile să acceptați să fiți ucenicii Domnului și nu admiratorii Lui. Ucenicii stau cu ochii pe El, stau cu urechile deschise să audă
ce le spune și când le dă o sarcină cât de mică și de neînsemnată, ei și ele sunt gata să facă treaba aia cu toată inima și fără nici o problemă. Fără nici o problemă. Cei care au inimă pentru lucrurile mărunte, au inimă și pentru lucrurile importante. Așa că nu poți să ai inimă doar pentru lucrurile mari și să n-ai inimă pentru lucrurile mici. Nu poți să iubești doar personalitățile mari și pe cei mai neînsemnați frați ai tăi să nu iubești. Dragii mei, Iisus a întors istoria invers și a zis: când faceți aceste lucruri celor mai foarte neînsemnați ai mei, spune Matei, atunci mie mi le-ați făcut. Foarte neînsemnați. Acolo trebuie să te găsească pe tine Hristos ca și ucenic și Dumnezeu își va găsi plăcerea și Hristos în viața ta. Amin. Ce spunem despre admiratori în punctul ăsta? Păi admiratorii care sunt o parte din creștinii de azi sunt prezenți la evenimente, foarte prezenți la evenimente, mai ales când evenimentele astea sunt foarte mari. Sunt flămânzi să se simtă bine. Sunt conduși de confort și, în general, de emoții. Mulțimile joacă un rol foarte important în viața lor, iar manifestările care vin în preajma lor sunt punctul și prioritatea pentru care ei sunt gata să cheltuie mulți bani, să sacrifice și să producă pur și simplu o energie și să creeze în jurul lor tot felul de lucruri care sunt pentru firea lor, dar niciodată pentru suflet. Văd și azi oameni flămânzi după evenimente foarte mari. Sunt gata să plătească, să cheltuie. Nu că sunt greșite evenimentele astea, dar tu îți testezi poziția ta de ucenic. Iisus a avut mulțimi de oameni care le-a predicat. Dar tu trebuie să știi că nu asta trebuie să fie prioritatea ta, ci nu asta trebuie să te miște pe tine foarte tare, cum am spus, ci pur și simplu ce am spus mai devreme. Ochii pe El, ca și persoană, urechile pentru cuvânt și întotdeauna să fii acolo unde Iisus te trimite și te vrea. Mai spunem încă o dată amin? Vedeți dumneavoastră cât de mult se pune preț azi pe confort în biserici. Știți de ce? Că zice, bă, dacă nu le ofer confort, nu mai vin. Dar atunci când stăteam ca și sardelele, voi la Toflea, eu în altă parte, când veneam eu la voi la Toflea atunci, în primii ani, și nu reușeam să ajung până în față, decât cu mare greutate. Când era o căldură de neconceput, când deschideați geamurile, când erați băgați așa unul într-altul. Vă aduceți aminte, nu? Știți că n-ați avut niciun comentariu atunci? Pentru că n-ați iubit confortul. Pentru că nu v-a interesat evenimentul. V-a interesat prezența lui Iisus Hristos în adunare. Și atunci pot să transpir. Eu mi-am dus niște prieteni pe vremea aia ca să vă dau dreptate vouă, că acum ați de partea voastră, și care au zis că s-au pocăit de la ușă până în față. Au durat vreo 7-8 minute până am ajuns în față, veneau după mine, și prezența lui Dumnezeu care a fost acolo, la voi, cu oameni nepocăiți am dus, prieteni de-ai mei. Zici, când am fost în față și m-am uitat la ei, plângeau, le zburau lacrimile de ochi, dar nu le-a explicat nimeni nimic. Pentru că acolo erau niște ucenici care îl onorau pe învățătorul lor și ați cântat pentru că în centru era Iisus Hristos și nu niște persoane. Astăzi ne învârtim în jurul persoanelor și l-am pierdut pe cel care trebuie să fie deasupra oricăruia și acesta este Iisus Hristos Domnul. Astăzi aveți un templu la Toflea și foarte bine, nu trebuie să rămâneți la aceleași lucruri, dar trebuie să fiți foarte atenți acolo sau în Newcastle sau oriunde veți fi în lumea asta, că trebuie să fiți smeriți, să fim smeriți și cel care trebuie să fie în centru este Iisus Hristos. Nu iubiți evenimentele mai mult decât Hristos. Nu iubiți confortul mai mult decât Iisus Hristos. Nu vă lăsați conduși de emoții și de mulțimi mai mult decât Duhul Sfânt, care vă va duce de multe ori, așa cum a spus aici Domnul, în camere ascunse unde nu vă vede nimeni. Acolo trebuie să fie viața voastră, acolo trebuie să fie rugăciunea voastră, acolo trebuie să fie sursa voastră de putere. Acolo în ascuns să uită Tatăl și El care răsplătește în ascuns este acolo cu tine, unde nu te vede nimeni, dincolo de ochii oamenilor, acolo sunt ochii lui Dumnezeu care sunt gata să binecuvânteze viețile. Mă întreb, ești acolo? Dacă Dumnezeu merge dincolo de programele de biserică să te întâlnească, te întâlnește?
Ai tu o viață cu Hristos dincolo de ochii lumii? Am eu o viață și o relație cu Hristos dincolo de ochii lui nevastă mea, copiilor mei, a adunării și a tuturor? Ucenicii lui Iisus Hristos știți că aveau treaba asta? Și Iisus le-a reproșat când le-a spus un ceas nu puteți să vegheați împreună cu mine? Ispititorul este la un pas de voi, o să vă ceardă ca grâu și o să cădeți. Pentru că dacă nu ai o viață cu Iisus Hristos în rugăciune, dacă nu ai părtășie cu El, toate evenimentele, toți predicatorii pe care îi puteți părânda din România până în America și invers, o să fie niște evenimente, niște poze, niște lucruri marcate, dar nu o să fie viața voastră. Viața voastră trebuie să fie cu Iisus Hristos. Și apoi au rost și evenimentele. Dar sunt foarte mulți admiratori și prea puțini ucenici. 2. Ucenicii Domnului Iisus Hristos experimentează întotdeauna, matematic, puterea cuvântului lui Hristos în viața lor. Mergeți și găsiți acolo măgărușii. Cine a zis asta? Iisus Hristos. Și când luăm măgărușul, să vă dau numai un exemplu, ce se va întâmpla? Păi dacă strigă la noi, nu, o să vă spună ce vreți să faceți cu el. Și voi să răspundeți, Domnul are trebuință de el. Și atât e tot. Voi spuneți ce vă spune exact, nu adaugeți, nu scădeți nimic și voi o să trăiți astăzi și o să vedeți împlinirea puterii cuvântului care eu rostesc prin voi în viața voastră. Și merg și zi, iau măgărușul. Îl găsesc odată acolo, la intrare. Îl iau, stăpânul vine și întreabă, ce vreți să faceți cu el? Zice, învățătorul zice că are trebuință de el. Și îl dă. No, pe drum, ce credeți că trăiesc ucenicii lui Iisus Hristos? Bă, extraordinar! Ce învățător avem, ce putere are cuvântul lui, ce matematică perfectă, ce grozav! Știu că de multe ori spunem, nu mai ne bucurăm ca altădată. Știți de ce nu vă mai bucurați ca altădată? Pentru că nu experimentați în viața voastră puterea Evangheliei. Nu mai credem în Biblie. Cel puțin nu mai credem în Biblia care spune eu sunt cu tine azi, eu sunt Domnul tău, eu sunt cu tine până la sfârșitul veacului, nu te teme pentru că eu te izbăvesc, eu te scap, eu sunt așa. Și de multe ori Dumnezeu v-a vorbit aici în adunare profetic, matematic sau în altă parte. Ați luat cuvântul ăla să-l experimentați în zilele următoare, l-ați dus cu voi acasă să spui, Doamne, mi-ai vorbit ieri la biserică și eu vreau să iau cuvântul ăla și să-l pun direct pe situația asta, să spun, revendic cuvântul lui Dumnezeu asupra acestei stări și asupra acestei situații și cred că Iisus Hristos este adevărul. Și vezi dacă nu se schimbă toate în casa ta și în viața ta. Dar nu mai facem asta, mai bine să-i pe păstor, frate, că aveam o problemă, rog-te pentru mine, că trec prin asta și eu zic, n-am timp acum să vedem, poate după masă, și uiți, nu mă mai rog și tu te duci la fund. Dar tu nu trebuie să suni pe fratele Gabi, trebuie să-L suni pe Dumnezeul care este lângă tine și pe Hristos și să-i spui, Doamne, iau cuvântul Tău care l-am auzit și dacă cuvântul Tău este adevărat, eu îl pun peste casa mea și eu cred, omul ăla care nu merge la adunare ca tine, nici în Tofla, nici în Anglia, nici în Beclean, nici în Bistrița, care a fost un sutaș roman, care nu a avut treabă cu religia și cu credința, care nu are nicio experiență care tu le-ai avut și v-am văzut că plângeți când v-am adus aminte de vremurile voastre la Toflea. El n-a avut nicio poveste de genul ăsta, n-a avut o mamă care s-a rugat, n-a avut o bunică, n-a avut un pastor, n-a avut pe Oniță, pe Vasile, pe Bombac, pe Gabi Zăgran, pe Andrei, n-a avut pe nimeni. Au crescut în păgânism la Roma și n-a avut nicio treabă. Părinții l-au trimis să fie soldat, să fie capitan, să fie rece, să fie crud, să poată omorî, să poată lega, să poată executa. Bă, dacă ni s-a îmbolnăvit robul lui, o zis, Doamne, nu sunt vrednic să intri în casa mea. Eu sunt un nemernic și un rebel și un păgân. Dacă tu zici un cuvânt de la distanță, eu iau cuvântul tău și îl pun peste robul meu și robul meu se ridică în picioare. Pocăiții nu mai cred asta. Înspăimântător. Credem în doctor, credem în filozof, credem în teorii, credem în oameni deștepți. Credeți în profesori foarte buni în a explica Biblia și lucrurile. Dumnezeu te întreabă astăzi, ești un ucenic care ai încredere în cuvântul meu? Doamne, nu-i logic să mă duc să iau eu măgarul. Trimite, sună-l, nu mă pune în încurcătură. Suntem oamenii rațiunii. Suntem oamenii intelectului. Vrem să luăm lumea lui Dumnezeu, să o împachetăm în mintea noastră. Dar nu o puteți. Și nici n-ar fi bine.
Pentru că dacă lumea lui Dumnezeu e mintea noastră, Dumnezeu și-a pierdut relevanța pe pământul ăsta. Dumnezeu este dincolo de mintea mea și mintea ta și mintea noastră și gândurile noastre. Gândurile Lui nu sunt gândurile noastre. Cât este de sus cerul față de pământ, atât de departe sunt gândurile lui Dumnezeu de gândurile voastre. Așa că mă arunc toate gândurile mele la gunoi și îl pun pe Iisus Hristos pe tronul vieții mele și spun: cred în Tine, Doamne, pentru că Tu ești învățătorul meu și dacă Tu ești învățătorul meu, nu contează că nu-i logic, că nu-i rațional, nu contează că nu-i normal să dai piatră la o parte după ce fratele meu e mort de 4 zile și îmi exprim părerea mea de femeie, de mamă, de soră, de ce vrei, de prietena ta. E mort de 4 zile, miroasă greu. Asta e părerea mea umană. Dar dacă tu spui asta, la cuvântul tău dăm piatră la o parte și așteptăm minunea. Lazar ieși afară și Lazar ieși afară legat la mâini și la picioare. Eu îmi spun părerea. Toată noaptea m-a aruncat mreaja asta și în stânga și în dreapta și înainte și înapoi. N-am prins niciun pește. Dar dacă tu spui, la cuvântul tău arunc unde îmi spui și n-am mai putut să treacă de mulțimea peștilor și cade în genunchi și spune: Doamne, pleacă de la mine că eu sunt un om păcătos. Nu poți să treci bucuriile astea numai dacă ești ucenicul Domnului și crezi în cuvântul Lui. Mai crede cineva în cuvântul Lui? Bă, mă îndoiesc și eu. Umblăm din o parte în alta la proroci, sunăm la telefon până ea sunite într-una, lasă. Eu am fost în casa lor. Eu spun la fiică, oprește, scoate-o din priză, că doar sunau într-una să le spună Domnul un cuvânt, cu Biblia sub botul lor. Ce vreți să vă spună Dumnezeu? Să stați într-un picior o săptămână? Sau să credeți că Iisus Hristos este cu voi în orice clipă? Am preferat să stăm într-un picior. Că doar așa s-au născut tradițiile și obiceiurile de magie aproape. Să te duci la clădirea cu tare, să te duci dincolo, până și pocăiții au început să creadă. Și unul a zis: bă, nu scoate amvonul ăsta din biserică, că de la amvonul ăsta noi ne-am mântuit, că amvonul ăsta s-a făcut unger cu un de lemn și a fost vindecat. Și a zis pastorul: bă, îl schimbăm. Nu că pleacă Dumnezeu cu amvonul. Da, am început să devenim niște oameni care credem în clădiri, în locuri sfinte, în obiecte sfinte, iertați-mă, care credem în pahare, multe sau puține, 1 sau 3, care putem să credem în orice. Dacă nu este vorba de un cuvânt, nu mai gândesc. Și le-a zis pastorul: bă, vedeți că l-am dus amvonul în Beci, la demisul bisericii, care vreți să fi vindecați, puteți să faceți pelerinaj acolo dimineața. Mai ales vă închinați înaintea lui, vă atingeți de el și nu mai aveți nevoie de predică astăzi. Ăștia suntem noi, care credem aproape în orice, dar nu în cuvântul lui Dumnezeu. Ucenicii Domnului cred în cuvântul lui Dumnezeu, în cuvântul scris al lui Dumnezeu și experimentează minunile în urma cuvântului. Puteți să spuneți împreună cu mine amin? Bă, și mie ne-a vorbit Dumnezeu profetic și eu însuși sunt folosit de Dumnezeu de multe ori în profeție, dar vreau să vă spun ceva: nu abandonăm cuvântul. Darul nu poate depăși niciodată cuvântul. Pentru că darul vine din cuvânt, aleluia. E susținut de cuvânt, e analizat de cuvânt, e cercetat de cuvânt și tot ce se întâmplă este prin cuvântul lui Dumnezeu. Faptul că noi ca ucenici a Domnului am abandonat Biblia, să o citim, să o iubim, să o trăim, este o mare problemă. Dragii mei, din cauza asta se întâmplă că iasă cuvinte stricate din gura noastră. Nu poate să iasă din gura noastră numai ce punem în el, în mintea noastră. Nu poate să iasă cuvinte bune din mintea noastră dacă noi punem internetul și reel-ul și toate prostile în capul nostru. Exact asta iasă. Dar dacă punem în cuvântul în mintea noastră, pe gura noastră vor ieși cuvintele care spuse acolo. Și de aceea spune: strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Asta e numai un exemplu aici. Cel care poate să te binecuvânteze este Iisus Hristos Domnul. Ucenicii Domnului experimentează puterea cuvântului și ei experimentează împlinirea promisiunilor lui Dumnezeu pe care le face în viețile lor într-un mod supranatural. Că aici să fac diferențele. Doamne, am ajuns aici, murim de sete, spune Evrei, suntem terminați. Și unul zice: nu suntem terminați, bă, că am fugit eu un pic mai rapid și am văzut o baltă dincolo de duna asta de nisip. E apă. Și toți o fugi la primul care o gustați și e amară, nu-i bună de băut. Suntem terminați, murim aici. Doamne, ce facem? O mers la Moise, l-a scuturat: ce lider ești tu aici în biserică că murim? Că doar noi suntem vinovați pentru tot ce se întâmplă. Și Domnul a zis: Doamne, ce să fac? Zice: ia bucata aia de lemn și aruncă-o în apă. Ce logică ești, ce rațiune ești? Nimic.
Dar tu trebuie să crezi în cuvântul lui Dumnezeu și dacă crezi, se întâmplă ceva supranatural. Tu nu ai nevoie de tot felul de lucruri care strec ție pe cap. Tu ai nevoie să te încrezi în cuvântul. La bucata de lemn, a aruncat-o în apă și tu te beți. Și-o fă cea mai bună apă care o băut-o prin viața lor vreodată. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu are putere. Aleluia! Și El a făcut promisiuni pentru tine. Sunt peste 7500, cine le-a numărat, eu le iau de gata. Peste 7500 de promisiuni în Biblie care sunt toate pentru tine. Câte știi din ele? Dar ești gata să știi horoscopul, ești gata să știi zodia, ești gata să știi ce-ți place, ești gata să știi cu cine te împachetezi când te potrivești, când te măriți, calul cu racul cu fecioara. Deci niște prostii care le avem în cap. Știm o grămadă de lucruri pe lumea asta, știm unde e bine să mergi în vacanțe, știm multe. Dar nu știi esențialul, că singurul care poate să-ți binecuvânteze familia ta și viața ta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Ar trebui să știi când pleci în căsătorie că Dumnezeu are promisiuni pentru casa ta, că Dumnezeu are promisiuni pentru nevasta ta, că Dumnezeu are promisiuni pentru soțul tău, că Dumnezeu are promisiuni pentru urmașii tăi, că Dumnezeu vrea să îngrijească de tine. Dar ce mai interesează pe cine promisiunile? Interesează să nu lipsească nimic, o virgulă din ziua anunții. După aia o să lipsească toate. Dragostea, respectul și așa mai departe. Chiar azi mi-a scris cineva din zona dumneavoastră care are mari probleme în familie. Dar îmi scriu cei mai mulți din zona mea, că acolo au curaj. Și te întreb, dar cum se poate? Am ajuns și eu în situații în care nu am nicio explicație, cred. Că pot să am explicații că el e un pic mai scund și ea e pedepsită să umble fără tocuri toată viața. Și poate nu mai suportă, vrea și ea într-o zi să fie pe de-alea de 10, nu? Sau cât îs. Și stă felul de stresul. Mă duc pe gândire omenește, așa. El nu știu, nu e așa de fain, ea e ruptă din soare. Și zic, aici poate ispitește diavolul, nu se potrivesc, nu se... dar am văzut cupluri care din toate punctele mele de vedere omenești, firești, impecabili. Nu putea să zică unul, tu ai avut mai mult, mai puțin, mai asta. Au zis și alții lângă mine, pe ăștia eu potrivit Dumnezeu perfect. Le-a dat un copil, al doilea, 2 fete. E o problemă, cred că trebuie și un băiat. Le-a dat Dumnezeu și un băiat. Invers, 2 băieți și după aia le-a dat o fată. Și zic, nu se mai poate, exact am văzut ce aș putea să mai fac viei mele și nu i-am făcut. Și de aici a început povestea în care s-a dus de răpătăte. Că, dragii mei, vedeți, nici tocurile înalte, nici nimic din chestiunile astea. De fapt, nu-i vorba de perfecțiune, nici de idealism, nici cine se potrivește, nici de bani, nici de neamuri, de nimic. Astea sunt niște invenții omenești. Este vorba cine pleacă cu Dumnezeu la drum, cine rămâne cu Dumnezeu pe drum și cine se bazează pe Dumnezeu în orice vreme, în orice situație, ăștia rămân în picioare, scunzi, înalți, gras, slab, într-un fel sau altul. Dar vreau să vă spun, singurul care poate ține o familie, o viață, o biserică, este Dumnezeu. Amin. Așa că vă rog să fiți ucenici. Ca să puteți experimenta supranaturalul. În cele mai mici detalii. Nu, acum poate că cei care au venit cu mine cu mașina au tras cu urechea, că un prieten de-al meu, Cristi, m-a întrebat că Domnul mi-a prorocit cu ani în urmă, că eu călătoresc mult și mașinile mele le spun de fiecare dată că vorbesc cu ele când vin, bine ai venit în curtea mea, o să te aștepți o viață grea. De asta e rostul tău, să mergi. Așa că te rog să ai grijă de mine și eu să am grijă de tine. Eu vorbesc cu mașina. Și Domnul mi-a spus printr-un profet din India, fratele Andrew, care a mai fost pe aici prin Anglia. Mi-a zis, nu te îngriji cu ce o să mergi în stânga și în dreapta. Tu o să lași o mașină și imediat Dumnezeu, eu, Domnul, o să-ți pregătesc alta. Și imaginați-vă că acum, săptămâna trecută, mașina mea mare, multe probleme, multe încălcituri și am zis ce să fac, dar Dumnezeu are oamenii Lui și nu că mi-o dat cineva, Dumnezeu a făcut, nu? Și vreau să vă spun că a venit un om și ne-a cumpărat mașina
acum la ora 12 și la ora 12:45, după ce am gătat de băut cafeaua, cineva o adus la mașina cealaltă numele roșii, încât eu n-am avut nicio pauză între cele două mașini. Asta nu vă spun ca laudă, asta vă spun că Dumnezeu se implică în cele mai mici detalii efectiv posibile. Și eu pentru asta nu spun, bă, ce grozavă, pentru asta eu spun ceva. Dumnezeu este mare, Dumnezeu este lăudat. Că asta e un fel de măgăruș care le zice ăla, merge ăla. Deci vreau să vă fac geloși, v-am spus asta, să experimentați prezența și puterea lui Dumnezeu în cele mai mici detalii a vieții voastre. Ca să nu vă spun de cuvânt, de predică, de întâlniri cu oameni, le-am povestit de o întâlnire cu un grup de tofleni acum la Azug, acolo, de niște lucruri care ni le-au spus oameni pe care i-a atins Dumnezeu de acum 10 ani, i-au spus de Zăgreanu și el a venit pentru că este grozav, este fantastic să trăiești cu Dumnezeu. Nu vi dor? Sau vreți așa să trăiți o viață tădată cu zaurul în fiecare dimineață? 3, 3, 4, 4, 5, 5 la noroc. Unii așa trăiesc, că am mai vedea ce o fi, cum o fi, nu știe nimeni cum o fi. Vă trebuie să fii ferm în fiecare dimineață. Dumnezeu este cu noi, nevastă. Dumnezeu este cu casa noastră. E greu, dar Dumnezeu ne va apăra. Au venit probleme, Dumnezeu le poate opri. Au venit încercări, Dumnezeu ne curăță. Au venit necazuri, îți bune, Dumnezeu ne va ajuta. Plângi, te lupți, întrebi, spui, dar Dumnezeu este acolo. Dumnezeu nu se supără pe voi că îi spui, Doamne, îi mor de 4 zile, nu mai ai nicio șansă. Dumnezeu nu se supără când tu spui în familia ta, bărbate, nu mai putem de aici. Fii sincere. Dar după ce spui toate astea, Dumnezeu spune, aveți încredere în mine? Eu, Domnul, înviez. Eu, Domnul, fac asta. Eu, Domnul, fac asta. Și atunci vezi puterea lui Dumnezeu în casa ta, aleluia. Și te vezi și cât ești de slab și înveți să te încrezi în Dumnezeu în fiecare zi din viață. Doamne, ajută! Dar ce fac admiratorii în punctul ăsta? Noi experimentăm cuvântul, minunile lui Dumnezeu și asta ne face să ne bucurăm grozav! Și ce fac admiratorii? Și ei se bucură. Și sunt foarte vocali de multe ori și ovaționează. Și le place să creeze și să intre în atmosferă. Zice să fie atmosferă! Nu interesează bucuria și misiunea și cuvântul și toată povestea care a predicat-o. Ei vor să fie atmosferă. Atmosfera însemnând pentru ei har. Și a fost har la adunare și a fost frumos la adunare. Și e plin de spiritualitate până în vârful nasului. Dar dacă te întâlnești peste 3 ore cu el și îl enervezi, s-ar putea să ai o mamă de bătaie. Că el intră dintr-o atmosferă în alta. Cineva mi-a zis azi, de când nu ia la pe grupul nostru, avem tot fel de grupuri, zice, ne-am pierdut spiritualitatea. Pentru că sunt personaje care încep de dimineață așa cu lăudat să fie Iisus, binecuvântat să fie Domnul, Domnul ne-a dat o zi mare, bă, foarte frumos, declarat, atmosferă, aleluia, Domnul să fie cu noi. Bă, dar dacă după masă nu-i mai ies lucrurile și cumva am văzut cu ochii mei că cineva l-a deranjat. Deci de aici încolo s-au rupt definitiv deja de săptămâni întregi, nu mai zice nimic pe grup. Și zic, bă, cum ar fi chestiunea când sunt adversare să strigi lăudat să fie Domnul? Că da, eu strig lăudat să fie Domnul și sunt izbăvit de toți vrăjmașii mei. Zici, acum trebuie să meargă atmosfera, când te bolovănesc ăștia, când îți dau după tine, acum trebuie să arăți tu cine ești, cât de spiritual ești. Nu când toate prăjiturile pe masă și cafeile vin una după alta, ce mai vrei una, mai vrei una. Lăudat să fie Domnul, ce inimă bună ai. Când îți răstoarnă asta cafeaua în cap, atunci trebuie să spui lăudat să fie Domnul, pentru că mă duc să mă spăl la baie. Sunt o grămadă de admiratori care ei vor să se bucure, ei vor să se ovaționeze, ei vor atmosferă, ei vă vor pe voi să fiți fresh, să produceți o atmosferă încât toți să aplaude, aleluia! Dar tot ăia o să vă răstignească săptămâna viitoare. Vorbesc de admiratori, nu de ucenici. Admiratorii te ovaționează, te ridică, în general foarte sus, ca să aibă de unde să-ți dea drumul. De aceea când ei te urcă, tu rămâi cu picioarele pe pământ. Că dacă te urci, ei îți dau drumul. Și contactul cu pământul este dureros. Vă spun ca unul care a pățit-o. Că am intrat și eu în jocul lor, de m-au ridicat și am zis, bă, mi-ajunge până aici. Că dacă îmi dau drumul să rămân fără handicapuri. Și doar m-am izbit de pământ și de aici rămân cu picioarele pe pământ. Frate Gabi, ești cel mai tare, extraordinar. Îs acolo, jos, nu pic niciodată. Ei vor, hai să te ridicăm, să te aruncăm. Nu, mă, că am văzut că eu aruncat pe aceea și după aia s-o tras. Nu vă dau ocazia asta.
Să știți că avem fani și admiratori, tot felul, dar ăștia te și restricnesc. De află ceva despre tine, se întorc exact invers. Exact invers se întorc. Și cât îți dau ăștia pe spate, nu ți-o da niciunul din cuminței care stat în biserică și nu ți-o zic nimic niciodată. Dar poate în inima lor te iubi mult mai mult decât gălăgioși. Așa că învățăm azi că admiratorilor le place atmosfera, le place să bucure și ei au nevoie de noi să-i bucurăm, să-i distrăm. Noi nu ne-am propus asta, dar ei vor asta. Sper că nu v-am supărat pe niciunul. Dovada este că mă mai chema să viu la voi. Dar de multe ori când mă uit la ei, eu nu știu de ce ei să bucure ei. Tot mă întreb, voi de ce vă bucurați? De ritmul muzicii? E prea puțin. De mine ca predicator, sunt slăbănoc. De ei ca și cântăreț, hai să zicem. Să zic, ce vă bucurați? Iisus Hristos a zis, bă, dacă merită să vă bucurați ceva, nici când aveți succes și pleacă dracii când ziceți voi, plecați! E mare lucru. Zici, bă, bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în cartea vieții. Am spus și aseară că unii fac din atmosfera asta o miză și spunem, noi suntem liberi în Hristos. I-am văzut că se trântesc pe jos, să învârt, să stau ca la, așa nu știu ce, au fost secvențe, nu, izolate, dar sunt. Alții pică pe spate de prea multă atmosferă și bucurie, îl prind aia de până între scaune. Bine că după aia pică pe spate și la club seara. Nici nu știu dacă influențele nu au fost și ziua și noaptea aceleași. Și am spus aseară că mulți atât se bucură și de liberi în Hristos, încât au reușit performanța să fie liberi în totalitate și de Hristos. Adică ei cu ei. Niște piese foarte ușoare în a fi create în victime decât de diavolul. Așa că ucenicii au apărarea lui Iisus Hristos, experimentează puterea cuvântului, protecția lui Iisus Hristos și se bucură de minunile și promisiunile lui Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu ca bucuria, credința, pacea și perspectiva noastră să fie așezate întotdeauna pe promisiunile cuvântului lui Dumnezeu și vă rog să spuneți împreună cu mine amin. Amin. 3. Ucenicul se bucură de satisfacția asta, pe care am mai amintit-o la început, acum o conturez, unei misiuni pe care Dumnezeu i-a dat-o pentru viața lui și trăiesc în ascultare. Dragii mei, viața asta nu-ți oferă nimic. Până la urmă, tot ce ne oferă ea vine și pleacă, se sfârșește, orice masă bună e uitată, orice vacanță frumoasă s-a dus, nu te poate împlini lucrurile materiale, niciodată. De-aia au zis și Pavel, nu vă puneți încrederea în Hristos pentru lucrurile de jos, că sunteți cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Există o altă satisfacție în pocăință. O trăiesc de atâția ani. Este satisfacția când Dumnezeu îți dă o misiune și un scop pentru viața ta pe pământul ăsta, pentru care te trezești și te culci, trăiești și mori. Și îmi pare foarte rău că sunt destui de mulți în biserică care nu ar putea răspunde la întrebarea asta pentru ce și ce misiune ai tu pe pământul ăsta. Dar Dumnezeu te-o crea pentru o misiune. Și dacă nu o descoperi, mi-e greu să spun că o să fii fericită ca și pocăită. Mi-e greu să spun că ești un pocăit fericit, că nu poți să te ajut să te minți că fericirea înseamnă predici bune și cântări bune, că nu le prins tot timpul. Atunci fericirea e așa, o venit fratele, wow! Și câteodată predicatorii care au un dar special reușesc și performanța asta în biserici prin România să facă mai mult rău decât bine, că câteodată Dumnezeu prin ei lucrează foarte puternic, după aia vin ăia locali următoarele săptămâni și săracii și biserica spune, ce-i cu asta? Exact cum mergi și mănânci cea mai bună carne la un restaurant și după aia următoarele zile soția îți dă cartofi fierți cu ceapă. Păi da, nu-i toată ziua. Așa că fericirea pocăitului și bucuria lui trebuie să fie legată mult mai mult decât aspectul ăsta.
Și trebuie să răspundem la întrebarea asta. Ce misiune am eu pe pământul ăsta? Știți de ce o mamă reușește să facă față atât de mulți ani la multe greutăți? Pentru că misiunea ei este să se ocupe de copiii ei și de casa ei. Și are misiunea asta de când o rămas gravidă prima dată. Și își duce misiunea asta cu greu, cu bucurii, cu necazuri, până închide ochii. Ceea ce o fericește și o face să fie împlinită este misiunea. Și am văzut părinți care atunci când s-au căsătorit ultimul copil, plângeau și spunea: frate Gabi, mulțumim lui Dumnezeu că de-am dus misiunea până la capăt. A fost greu? Da, dar am uitat. A fost frumos, grozav. Ați avut cei mai buni copii? Nu. Dar s-au fost a noștri. Ne-a dat Dumnezeu. Ați luptat pe genunchi, o mare parte. Pot să văd partea aia? Niciodată. Pot să văd ce se vede? Da. Ce? Ea e fata noastră de pe scaun. Atât puteți vedea. Și ne bucurăm că e în biserică. Că-și credem binecuvântarea lui Dumnezeu. Că Dumnezeu i-a dat binecuvântarea astăzi. Și punem numele lui Iisus peste ei doi, până la capăt. Ce vă ține misiunea? Câteodată mă uit în biserică și mă întreb câți cred că au o misiune. O să vă duceți după predica asta la păstorii voștri să spuneți: vreau să fac și eu ceva pentru Dumnezeu în biserică. De ce? Pentru că am auzit că ucenicul are o misiune. Poți să cânti? Nu. Poți să predici? Nu. Poți să ajuți niște oameni bolnavi? Da. Poți să le faci mâncare? Și o dată pe săptămână să le duci o oală de sarmale? Oricând. Fă-o. Frate Gabi, dar e valoros asta? Extrem de valoros. Pentru că Iisus este flământ. Și tu ai onoarea să-i dai să mănânce. Eu sunt predicator. Dar atunci când am mers în Africa și mi-a zis Gabi: știi că eu sunt Gorgea. Avem o familie cu 6 copii. Acolo în junglă. Trăiesc într-o colibă de 3 metri pătrați. În Burieni. Soțul, tata acestor copii a plecat, i-a abandonat. Și e atât de greu. Nu vrei să mergem să dormim o noapte acolo în coliba lor? Nu ca să experimentăm noi ce e greu, că și eu am fost sărac. Și prin dovada asta să putem să-i facem cunoscuți. Și poate cineva îi ajută. Să aibă și ei 4 pereți. Să aibă unde să se spele. Și am mers pe la 6 după masa. Și acolo noaptea începe de la 7 până la 7 dimineața. Și am mers și atunci o merge mașina care ne-a dus, ne-a lăsat pe noi acolo și i-a luat pe ei. 5:30 era așa, că era ziua, bine. Stăteau cu capul plecați, am scos din coliba aia, s-au uitat la noi când noi, oameni albi, om intra în coliba lor, în casa lor, erau descumpăniți. Îs cuminți. S-au lipit de maică să toți, mărunți unul după altul. I-au pus în mașină, i-au dus în localitatea care era mai aproape acolo, le-au cumpărat haine la toți 6 din bugetul care l-am avut, de la maică sa și până la toți. I-au dus acolo la un fel de pensiune. Au făcut duș pentru prima dată în viața lor și s-au spălat. S-au îmbrăcat. Și le-au dat acolo o masă. Poate ați văzut filmarea, merită să o vedeți. Săracii nici n-au curat să întindă mâna, că ei nu prea au văzut farfurii. Și mănâncă cu mâna niște orez acolo, dezechilibrați, profund. Copiii noștri au mofturi la masă. Și noi bărbați. Și am ținut 3 nopți acolo, ca să simt un pic binele. Știți, câteodată misiunea e foarte aproape de tine, nu trebuie să mergi până în Africa. Dar gestul ca cineva să mănânce ceva ce nu a mâncat poate de luni de zile sau de ani, te face să simți că trăiești.
Și asta poți să o faci tu, domnișoară, care nu-ți mai plac cu grămadă de rochi. Spui lui maică-ta, vreau aia, nu se mai poartă culoarea asta. În fiecare an se poartă o culoare, vă dați seama? Noi am ajuns să întrebăm ce culoare se poartă anul ăsta. Ce culoare se poartă la anunți anul ăsta. Vreți să merg mai departe? O să ne doară inima în noi. Noi am derapat. Noi nu mai suntem ucenicii Domnului, suntem admiratorii Lui și ne facem valul și viața cum vrem noi. Dar nu mai avem nicio misiune pe pământul ăsta. Asta nu e misiune. Asta e evadare din realitate. Nu e rău că le avem. Faceți. Și eu am făcut nunți. Și copiii mei exagerat exact ca ai voștri. Dar au fost ai mei și am zis. Dar să nu uitați un lucru. Că astea-s pe deasupra. E ok. Dar avem noi căutarea Împărăției lui Dumnezeu în inimile noastre. Toți ucenicii lui Iisus, vizibil sau invizibil, au o misiune. Uneori unul singur predică și Ioan stă lângă el în unitate cu cel care predică și se roagă pentru el. Dar are o misiune. În ziua Cincizecimii, când a predicat Petru, numai el a predicat. Dar toți ceilalți s-au ridicat și au stat în picioare lângă el. Uneori mă întreb Andrei și frați slujitori, cum ar fi când noi ne ridicăm la amvon să mai stea încă 10 oameni toată predica în picioare lângă noi? Să nu zică nimic, să se roage pentru noi. Cum ar fi? Nu puteau să stea jos? Ba da. Dar au vrut să le spună tuturor, vedeți, El e vocea lui Dumnezeu, dar noi suntem lângă El. Lângă El. Lângă Cel care l-a trădat pe Iisus, lângă Cel care a fost mândru de multe ori în raport cu ei și o să ăștia, da, pot să te lepede, dar eu? Niciodată. Noi nu suntem oameni perfecți, dar noi nu suntem aici să ne reprezentăm și să ne ridicăm unii pe alții. Noi suntem aici să-L ridicăm pe Cel ce este perfect și acesta este Iisus Hristos Domnul. Ești un ucenic al Domnului care simți că ai o misiune? M-au întrebat frații pe drum, că doar au prins momentul să mă întrebe. Cum de reușesc să fac față la drumul ăsta fizic? Nu vă pot răspunde, nici lor nu le-am putut răspunde. Aș putea să spun că sunt un tank, nu, sunt o ființă fragilă. Dar vreau să vă spun, cred că pot să fac asta dintr-o putere supranaturală, care nu mă aparține mie, care aparține lui Dumnezeu. Și cred că Dumnezeu mă ajută efectiv. Și un al doilea răspuns care îl dau acum este motivația. Pentru ce fac ceea ce fac? Și pentru că e vorba în toată povestea asta de Iisus Hristos și de oameni. Și dragul de ei și de Hristos mă face să merg. Și când m-a sunat, care m-a sunat aici, am ezitat, am vorbit și cu Andrei după aia. Am zis, bă, o să fie multe zile, o să fie asta. În final, vă mărturisesc, nu e nicio laudă aici, e o încurajare pentru cei care mă ascultați. Am zis în inima mea, o să le fac eu bucurie la oamenii că mă duc. Și Duhul Sfânt m-a zis 100%. O să pot să-i ajut cu ceva prin ce fac acolo? Zice Domnul, da. Atunci mă duc. O oră jumate încolo, am zis, o oră jumate înapoi, 3 ore. Între 3 ore și ora 7 pot îi prind o oră jumate să țipesc, să mă odihnesc. Dar nu e niciun lucru de aplaudat. Ucenicii și Iisus Hristos n-aveau timp nici să mănânce, nici să se odihnească. Și așa cum a spus Andrei, ziua, vindecări, predici, ajutor, mulțiri de pâini, hrănitul lor și noaptea pe genunchi rugându-se. Nu e așa că am răsturnat toate astea? Dar atunci să nu ne mirăm dacă și Hristos e puțin plecat de printre noi de multe ori. Și rămânem noi singuri să ne lingem rănile, să ne spovedim unii la alții cât de grea e viața, în timp ce Hristos ne poate să ne-o schimbe de fiecare dată. Și în timp ce Hristos te poate folosi pe tine să le-o schimbe altora. Doamne, ajută-ne! Doamne, dă-ne izbândă! Nu! Admiratorii nu vor nicio misiune. Niciodată. Ei vor să vină și să plece. Ei vor să fie membri din biserică. Cum am spus mai devreme, vreau un scaun cald, bun, confortabil și destul de mult scandal dacă cineva îl ia. Nu vreau să dau detalii, dar
Am avut și experiența asta, dar m-am ridicat tranșant la evangelizare și am văzut că nu mai încap oamenii pe holuri, dar în cor foarte multe locuri libere și am zis, tot corul să mută într-o jumate. Și am văzut că strâmbau din nas. De când ne-am explicat că am fi vinovați înaintea lui Dumnezeu ca să stea o femeie în picioare, în timp ce noi suntem pe scaunele noastre. Și am zis, nu, corul, dacă vin mulți oameni nepocăiți, ieșiți toți afară din biserică. Și între ei acolo. Dar am simțit că... Dar noi vrem să mântui oameni, să vă vedeți de treabă. Dacă ăsta e forță să mântui un om și nu poți să-l faci și strâmb din nas, la revedere, Iisus merge pe altă stradă. Dar oamenii au plătit prețul vieții, au fost omorâți, tăiați în două cu ferstralul dragului Iisus Hristos, ca să fie martorii Lui. Și noi ne fusticim pentru că admiratorii nu sunt gata să plătească niciun preț niciodată. Ei nu vor nicio misiune, ei nu vor să transpire, ei nu vor să le fie greu, ei vor aer condiționat. Și când e foarte tare, zice, e prea mult, bilete în față, dă mai încet. Văd în biserici niște oameni care se chinuie cu telecomenzile, unul zice pornește, ăla oprește, ăla nu vrea, ăla vrea apă, ăla vrea aia, ăla vrea aia. Și mă întreb, unde-i Hristos până tot tufișul ăsta? Dumnezeu să binecuvânteze orice inimă în seara asta, în amiaza asta. Și vreau să închei spunându-vă că ucenicul Domnului întotdeauna îl ține deasupra, în centru, în orice situație, în limbajul lui, în vocabularul lui, în cântările lui, în manifestările lui, întotdeauna deasupra este Iisus Hristos. Și tu simți asta și vezi asta. Poate ați mai auzit asta din predicile mele, că cele mai frumoase complimente care le-am primit în viața mea, în slujire, și am primit tot felul. Și invers am primit. Nu știu unde e echilibru, dar am primit. Dar cele mai frumoase complimente care eu ca predicator le-am primit, în general, de la un mic număr de oameni, este că oamenii mi-au spus că sunt un predicator cristocentric. Adică tot timpul în predicile mele îl țin în centru pe Iisus Hristos. Asta a fost cel mai frumos compliment. Deci se ridică pielea pe mine când aud asta. Și atât de mult m-am bucurat că oamenii au observat ceea ce eu mi-am propus de la început și până la capăt. Să-L țin pe Iisus Hristos în centru predicilor. Și un tânăr așa, care l-am numit șmecher, dar în sens drăguț, a fost și a spus, frate Gabi, știu care e succesul predicilor tale. Nu cred că am succes, cum cred oamenii, dar știu! Și am zis, bă, cred că nici eu nu știu, dar dacă tu ai găsit cumva cheia, spune-mi! Și a venit așa și l-am cuprins și a zis, pentru că pomeniți foarte des pe Iisus Hristos atunci când predicați. Și am zis, vină, mă, să te strâng în brațe. Bă, dacă tu spui că ăsta e succesul, ai dreptate, mă. Că nu e a meu, că e a celui pe care îl pomenesc tot timpul. Și succesul este al lui Iisus Hristos. Ucenicii tot timpul își înalță maestrul lor. Vedeți în zonele sportivilor și așa mai departe. Toți zic, știți cine m-a învățat să dau prima dată cu piciorul în minge? Acolo la țară? Așa au zis gimnastele toate care au ajuns pe podium sus. Și aduc aminte că cineva a fost acolo și le-a format și atunci predau succesul celui care de fapt îl are, maestru. Am admirat și eu copii care învățau foarte bine și au ajuns foarte departe. Și atunci când au primit diplomele de onoare, că au terminat facultăți, au fost întrebați, vrei să mulțumești cuiva astăzi? Și să-i zaducau și spune, mama mea e mulțime. Vreau să-i mulțumesc mamei mele. Pentru că nu eram astăzi aici fără sacrificiu și efortul ei. Toți banii și-a luat și-a cheltuit pe școala mea. Și a riscat totul pentru mine. Și atunci dacă o fată, dacă o domnișoară, dacă niște oameni fac asta față de părinții lor, care i-au ajutat cât au putut, oare ce trebuie să spunem noi azi, ieri și în veci? Cine ne-a ținut pe noi? Cine ne hrănește pe noi? Cine a făcut oameni din noi? Cine ne-a dat copiii? Cine ne ajută să-i creștem? Cine ne dă pâine pe masă? Cine mă ajută pe mine să pot să explic un cuvânt din Biblie, eu, de la țară?
Cine îl ajută pe Andrei? Cine ajută copiii ăștia să cânte? Și atunci spun cu toată libertatea, Iisus Hristos Domnul. Iisus Hristos Domnul. Numele Lui să fie înălțat. În El avem viața și mișcarea și ființa. Pentru că Cel care ne ține în toate aspectele vieții noastre este Iisus Hristos Domnul. Asta fac ucenicii. Îl țin întotdeauna pe Iisus Hristos deasupra. Și trebuie să spun, ca să știți să alegeți, admiratorii nu-L țin niciodată pe Iisus deasupra. Admiratorii sunt întotdeauna ei în centru. Nu e ușor, nu este greu să-i vedeți. Sper că predica asta să nu vă facă pe unii să-i facă pe unii să fie niște perdanți în raport cu voi de astăzi. Dar trebuie să vă spun asta. Admiratorii tot timpul vorbesc despre ei. Eu am mers, eu am făcut, când m-am dus eu, când am făcut eu, când am dres eu. Ei tot timpul ei sunt în centru. Ucenicii, ucenici și Hristos în centru. Așa că fiți atenți. Când m-a întrebat o doamnă dată într-o evangelizare cu speranța pe stadion, după ce s-a predat Domnul și ne-am rugat pentru ea, mi-a zis: domnul pastor, totul este în regulă. Puteți să-mi spuneți la ce biserică să merg? Dar sigur că puteam să spun la biserica Pentecostală, n-aveți una în zonă? Dar am zis în sinea mea, dacă biserica aia care o fi aici, că eram într-un oraș, nu știam prea bine, nu-i ce trebuie și cumva o împing pe doamna asta unde nu trebuie. Cum ar trebui să răspund? Duhul e Sfânt. Și atunci Duhul Sfânt mi-a spus exact ce am spus. Și asta spun mereu. Doamnă, mergeți în ce biserică vreți dumneavoastră. Dar vă rog foarte mult să vă opriți în holul ei, înainte să intrați. În timp ce este slujba acolo, dacă auziți tot timpul în centrul slujbei că e pomenită tradiția, persoana, noi, eu, așa mai departe, știți ceva? Nu mai stați pe ceas un minut în plus, că s-ar putea să vă amăgească. Ieșiți și plecați. Indiferent ce scrie la intrare pe biserică. Dar dacă vă duceți într-o biserică și din hol auziți oameni care se roagă și tot al treilea cuvânt e pomenit numele lui Iisus, dacă mai stați un pic și auziți cântăreții că se înalță pe Iisus Hristos cu toată inima și cu lacrimi din ochii lor, dacă auziți un predicator care îl înalță pe Iisus cu tărie și cu putere, am zis să nu mai stați un minut, că s-ar putea diavolul să vă prindă de ceafă, să vă smulgă afară. Intrați și rămâneți acolo, pentru că acolo unde e Hristos îs și ai săi. Pentru că sigla de la intrare nu rezolvă problema. Așa că eu vă iubesc din toată inima și vă doresc în această zi de amiază să fiți ucenicii Domnului. Să fiți și dumneavoastră ucenicele lui Iisus Hristos. Să slujiți cu bucurie, să fiți cu ochii pe El, cu urechile pe El și să mergeți pe urmele pașilor Lui până la capăt. Să călcați pe urmele Lui, pentru că urmele Lui duc acolo unde este El, în veșnicie. Să vă îndepliniți misiunea pe care Dumnezeu v-a dat-o, să aveți încredere în cuvântul lui Dumnezeu și să experimentați minunile acestui cuvânt zilnic în viețile voastre, ca să puteți să-L împărtășiți cu alții. Trăiți în ascuns cu El o părtășie grozavă, pentru că atunci când apăreți în public să apară Hristos luminând fețele voastre și inimile voastre, trupurile voastre și viețile voastre. Înălțați pe Iisus întotdeauna mai deasupra, dar tot ceea ce sunteți și tot ceea ce faceți, că singurul care merită lauda, cinstea și onoarea este Iisus Hristos Domnul. Și dacă puteți să faceți un lucru bun pentru oameni, faceți-l. Și dacă puteți să faceți o bucurie pentru cineva, faceți-o. Faceți-o din toată inima, indiferent ce misiune aveți, cât de obscură este, cât de anonimată este, cât de nebăgată în seamă este. Nu vă legați de 3 daruri din biserică care sunt vizibile, că Dumnezeu are sute de lucruri care vi le poate da să le faceți. Faceți-le cu bucurie și cel care nu uită paharul de apă sau cuvântul care l-ai spus când trebuie, atunci la cine trebuie, nu va uita niciodată Iisus să vi-l răsplătească. Vă va binecuvânta pe pământul ăsta și vă veți bucura de multe lucruri pe pământul ăsta, dar cel mai mult vă veți bucura împreună cu mine când vom fi la tronul slavei, mulțumindu-i celui care ne-a dat viața, mișcarea și ființa, și acesta este Iisus Hristos. Vă port în inimă, Dumnezeu să vă dea mult har, multă putere și multă bucurie până la capăt. Amin.